And of course, if we think in that direction, we need to start now. What can international institutions do to support Moldovan the Moldovan economy, Moldovan companies prepare for instruments that on the long term can at least limit a little bit the negative impact and help the economy not only survive, but perhaps rebuild. Enough said from my side. I turn over to Natalia. Very many thanks for your study. And I suppose everybody is now eager to learn what you're going to propose. Thank you very much. Mulțumesc foarte mult, mulțumesc Iulian, mulțumesc Martin și aș vrea în primul rând să mulțumesc lui Sergiu Gaibu și Ion Butmalai pentru că au căzut de acord să citească acest studiu și să-l discute în cadrul acestui eveniment și evident mulțumesc Fundației Konrad Adenauer în Republica Moldova pentru interes în europenizarea Republicii Moldova și susținerea acestui studiu. Voi încerca să includ prezentarea. Toată lumea o vede? Da, este. Deci studiul este axat pe implementarea acordului de asociere în contextul pandemiei. După cum a spus și Martin, este foarte clar că această criză va afecta toate țările lumii și va afecta Moldova și întrebarea este cum această criză va afecta implementarea acordului de asociere și încercăm să vedem mai profund, să vedem nu doar documentul în sine, dar procesul de integrare europeană și europenizarea Republicii Moldova. Care este contextul? Deci în ultimii câțiva ani Moldova a avut un curs stabil de apropiere cu Uniunea Europeană și integrare europeană. Deci în 2014 a fost semnat acordul de asociere RMUE și acordul de liber schimb aprofundat și comprehensiv. Am văzut și impact economic în acești 5-6 ani. Au crescut exporturile orientate spre piața Uniunii Europene, au ajuns la circa 70% și 50% din importuri provin acum din piața Uniunii Europene. Asocierea politică însă rămâne destul de dificilă din cauza volatilității politice, deficiențelor în justiție și corupției. Aceasta este foarte bine reflectat și în documentele Uniunii Europene. Nu voi intra aici în detalii, dar în studiul care a fost publicat pe site-ul IPRE sunt referințele necesare. Și, după cum am spus, ne așteptăm că pandemia va avea consecințe sociale, politice și economice semnificative, cu impact asupra instituțiilor. Acest studiu a încercat, după cum am spus, să se uite dincolo de formalitate sau de documentele formale și legile sau regulile care sunt adoptate formal, dar care știm cu toții nu întotdeauna sunt implementate în spiritul acestor modificări. Și de aceea studiul adoptă o abordare de economie instituțională. Ce înseamnă aceasta? Deci, această abordare încearcă să vadă care sunt lucrurile de fapt și cum interacționează instituțiile politice și instituțiile economice. Ca să definim cum folosim cuvântul instituții în acest caz, este o definiție pe larg cunoscută și acceptată în economia instituțională. Este definiția lui Douglas North, care spune că instituțiile, de fapt, sunt regulile jocului. Deci ceea ce decide societatea să urmeze în relațiile între oameni, agenți economici și așa mai departe. Și există reguli formale, deci legile, contractele formale, și există norme neformale care sunt urmate, cum ar fi norme de comportament sau anumite practici, obișnuințe
de care se ghidează oamenii în interacțiunea lor. Instituțiile economice sunt stimulentele care există pentru actorii economici. Deci sunt regulile sau normele neformale care dictează investiția în producția de bunuri, în investiția în capital fizic și uman și dezvoltarea tehnologică. Și instituțiile politice sunt, de fapt, mecanisme pentru gestionarea preferințelor diferite a oamenilor și agenților economici asupra instituțiilor economice, cum ar fi, de exemplu, regulile pentru insolvabilitate sau regulile în privința privatizării. Și modelul de analiză pe care îl propun este, de fapt, un model neo-instituțional. Este propus de cunoscutul cercetător Darren Acemoglu și colegii săi, Johnson și Robinson. Cred că foarte multă lume a auzit despre cartea vestită de ce falimentează sau eșuează națiunile și rolul lor în economia instituțională este să arate cum interacționează instituțiile politice și economice în timp, adică cum pot fi modificate instituțiile în timp. Și ei operează cu noțiuni cum ar fi puterea politică de iure, sau care sunt normele scrise, dar și puterea politică de facto, care este de fapt dictată de distribuția resurselor. Deci noi de fapt cunoaștem că regulile care sunt adoptate, de exemplu, în privința privatizării sau contractelor, exemplele pe care le-am dat mai sus, sunt influențate de anumite forțe care au sau dețin puterea politică de facto și au o anumită abilitate de a acționa în comun. Și, de fapt, deci această combinație între puterea politică de iure și puterea politică de facto dictează cum arată instituțiile economice și cum ulterior ele duc la performanța sau creșterea economică și distribuirea ulterioară a resurselor. De ce am mers și în această analiză, eu știu, academică? Pentru că trebuie cu adevărat să analizăm forțele sociale și evoluția evenimentelor ca să putem propune soluții care nu doar schimbă regulile de facto sau nu doar schimbă regulile formale, dar și duc la schimbări în realitate, deci schimbări de facto. Și atunci când voi propune cum se va schimba deci Moldova în termen mediu și care vor fi tendințele și cum aceasta va influența instituțiile politice și economice, mă voi referi la acest limbaj pe care l-am explicat. Toată lumea știe, ne confruntăm cu o criză sanitară de proporții. Aici, chiar astăzi, am făcut acest grafic care arată că Moldova, din păcate, are cea mai mare rată de infectări în regiune, dacă luăm după deci, populație. Deci aici sunt indicate cazurile COVID pe milion de oameni și aici vedeți în acest grafic țările din regiune, vecinii, Ucraina, România, dar de asemenea Georgia și țări din Balcani, cum ar fi Albania și Macedonia. În același timp ne confruntăm cu volatilitate politică. Deci avem traseismul deputaților în Parlament și o majoritate instabilă. Am avut o moțiune de cenzură împotriva guvernului, am avut acte legislative care au fost declarate neconstituționale, inclusiv rectificarea bugetului, acordul de împrumut de la Federația Rusă. Am avut și presiune asupra instituțiilor independente și de reglementare. Aici, în special, mă refer la presiunile care au fost discutate de societatea civilă și parteneri internaționali,
asupra judecătorilor Curții Constituționale care au fost urmăriți, asupra Băncii Naționale a Moldovei. De asemenea, am avut și interferența sau creșterea rolului președintelui și interferența în executiv. Din nou, aceasta este demonstrat în studii la care se face referință în analiza mea. Vreau aici să spun că acum, în cadrul acestui eveniment, eu nu reprezint nicio forță politică, deci mă aflu în capacitatea mea personală și ca membru a societății civile și nu reprezint niciun angajator sau partidul politic din care fac parte. De asemenea, avem și o dezamăgire a votantului. Avem un număr foarte mare de persoane care nu știe cu cine ar vota, deci barometrul opinii publice din iunie indică 33% care nu știu pentru cine și-ar da votul și 14% din cei intervievați care nu vor vota deloc. Și avem consecințe economice ale crizei. Aici arăt doar câțiva indicatori. În studiu sunt analizate mai multe tendințe. Deci, sondajul întreprinderilor Băncii Mondiale a arătat că vânzările au scăzut cu 57% și se estimează că ar fi putut falimenta până la o cincime din companii. Vedem din datele macroeconomice disponibile că exporturile și importurile au scăzut și remitențele au o evoluție interesantă pentru că au scăzut în primul trimestru, dar au crescut în trimestru 2. Aceasta ar putea fi și din cauza faptului că remitențele sunt fluxuri contraciclice, adică în criză remitențele de fapt deseori cresc pentru că migranții care se află în străinătate ajută familiile rămase acasă, dar aceasta ar putea fi și rezultatul formalizării transferurilor care înainte poate erau aduse de migranți atunci când ei veneau în persoană acasă de Paște sau în timpul verii sau atunci când trimiteau, deci și acum aceste remitențe sunt transferate pe căi electronice. Avem mai multe prognoze pentru anul 2020 și aici eu arăt o prognoză macroeconomică elaborată de o echipă de experți de la Oxford Economics într-un studiu susținut de Națiunile Unite, deci Programul Națiunilor Unite pentru Dezvoltare și această prognoză spune că recesiunea va fi între 1,4 și 6% și riscurile în special țin de costul activității reduse pentru sectorul întreprinderilor mici și mijlocii, finanțarea dezechilibrelor externe în condițiile descreșterii exportului și ei prognozează și a descreșterii ulterioare a remitențelor și nivelul înalt de informalitate în economia Moldovei. Dacă ne uităm la ce se întâmplă în lume și în Moldova, putem vedea câteva tendințe foarte clare pe termen mediu. Deci, în primul rând, volatilitate politică persistentă. Am vorbit deja puțin despre sentimentul alegătorului în Moldova, dar vedem volatilitate politică și în alte țări ale lumii. Acum toată lumea este interesată de situația din Belarus. Avem alegeri în foarte multe țări mari și importante pentru economia globală. Vedem o creștere a rolului statului. Deci, practic, toate statele au adoptat măsuri fiscale și au început a împrumuta și a cheltui mai mult și astfel crește sectorul guvernamental. Pentru Moldova cresc necesitățile de finanțare și astfel crește influența partenerilor externi care pot oferi o astfel de finanțare. Vedem o sporire a nivelului de digitalizare, vedem restructurarea și falimentarea companiilor și schimbarea relațiilor economice, a structurii consumului. Crește șomajul, sărăcia și vulnerabilitatea odată cu descreșterea economică. Dacă aceasta nu este
gestionată corect de programele guvernamentale, dar chiar și în prezența lor este inevitabil vulnerabilitatea sporită în aceste vremuri. Vedem schimbări importante în tendințele de migrație și călătorie, vedem creșterea sentimentului antiglobalist și euroscepticist și, evident, chiar pe termen mediu vom avea un deficit al lucrătorilor medicali și un accent pe gestionarea sistemului de sănătate. Deci, cum se reflectă aceasta asupra instituțiilor politice și economice în Moldova? Aici, supoziția pe care vreau să o discutăm și pe care o propun este că puterea politică de iure va rămâne slabă și coalițiile de guvernare, guvernele vor fi supuse presiunilor chiar și în termen mediu. Și în asemenea situații vom vedea creșterea rolului Curții Constituționale, vom avea presiune pentru alegeri anticipate din cauza legitimității scăzute a Parlamentului și în aceste condiții evident că va continua politica de condiționalități stricte din partea Uniunii Europene. În ce privește sectorul birocratic, avem capacități slabe pentru implementarea reformelor incluse în acordul de asociere, în special în condițiile volatilității politice. Și aici este foarte importantă elaborarea unui plan național de acțiune realist, care să nu fie foarte ambițios, pentru că nici condițiile politice nu vor permite reforme ambițioase, dar nici capacitatea guvernului de implementare și există foarte multe studii care arată că planificarea nerealistă, de fapt, ulterior duce la neexecutarea de fapt sau în practică a regulilor adoptate. Și va fi o luptă pentru distribuirea resurselor, pentru că deci vor exista ajutoare din partea statului, deci va fi foarte important să vedem o bază largă de susținere sau o echitate în măsurile fiscale. Va crește rolul achizițiilor publice pentru că vor crește cheltuielile din partea statului și în asemenea condiții devine foarte importantă transparența în procesul actului decizional. În studiu dau exemplu codului VAMAL, deci care a fost adoptat în 2-3 zile, deci este un cod care conține foarte multe reguli sau instituții economice importante și care vor fi importante pentru europenizarea și integrarea europeană a țării și asemenea acte legislative nu pot fi trecute foarte repede, dar este necesară discutarea lor și consultarea lor pe larg. Și probabil una din cele mai importante tendințe care va influența europenizarea țării și această conexiune între instituțiile politice și economice va fi accesul la finanțare pentru întreprinderi mici și mijlocii. Deci un sector dinamic a întreprinderilor mici și mijlocii este recunoscut în Europa ca fiind imperativ pentru creșterea economică și el este imperativ pentru adevărata integrare europeană sau dezvoltare în stil european a Moldovei. În primul rând, acest sector creează locuri de muncă noi atunci când companiile mici cresc la companii medii și companii mari și în acest sector, de fapt, sunt create inovațiile. Și atunci când vom avea condiții dificile pentru sectorul întreprinderilor mici și mijlocii, iar în același timp statul va cheltui ineficient, pentru că avem deficiențe recunoscute și de expert group și de alt, chiar și Sergiu știu că a făcut studii în această privință și de alte organizații. Deci vom avea o concentrare a resurselor în jurul intereselor economice a celor cu putere politică de facto. Și este foarte important ca IMM-urile să
aibă acces la finanțare, dar în același timp să fie susținute în acțiunea colectivă, astfel ca resursele să nu fie concentrate în mâinile unor viitori oligarhi COVID. Dacă vorbim despre accesul la finanțare, aceasta rămâne o problemă pentru întreprinderile mici și mijlocii. Deci am vorbit deja despre deficiențele în achizițiile publice, dar de asemenea la noi finanțarea este disponibilă practic doar prin bănci și aici apar probleme cu evaluarea gajului, costurile de tranzacție, formalizarea întreprinderilor și așa mai departe. Și în orice țară, și în Moldova în special, companiile, mai ales companiile noi, au nevoie de instrumente flexibile de finanțare și suport pentru că își asumă anumite riscuri și în special în Moldova este nevoie de educație financiară și servicii de consultanță de tip advisory sau care ajută la stabilirea și creșterea întreprinderilor mici și mijlocii. Și cum am putea asigura accesul la finanțare pentru întreprinderi mici și mijlocii pentru ca să asigurăm o distribuție largă a resurselor și astfel dezvoltarea unor instituții economice și politice care asigură dezvoltarea în stil european a Moldovei. În studiu propun un prim pas, să zicem așa, un instrument pentru diversificarea accesului la finanțare a întreprinderilor mici și mijlocii. Cunoaștem și în studiu, n-am vorbit aici pentru că și așa știu că vorbesc mult, dar în studiu vorbesc despre răspunsul Uniunii Europene și suportul Uniunii Europene pentru gestionarea crizei sanitare și consecințelor economice și, de fapt, Uniunea Europeană va dedica, practic, peste 900 de milioane de euro în programe pentru susținerea întreprinderilor mici și mijlocii. Însă aceste programe, majoritatea lor, sunt disbursate prin parteneri externi, de exemplu BERD, BEI, alte organizații și sunt linii de creditare care merg prin bănci. Pe când Moldova are nevoie de instrumente inovative de finanțare și aceasta are nevoie de aceste instrumente nu doar în criză, dar în special în această criză, dacă vrem să menținem această dezvoltare economică în stil european sau să o impulsionăm. Și propun crearea unui fond de antreprenoriat și creștere economică a Moldovei. Avem și o abreviere optimistă, facem. Și aș propune ca, să zicem, mai puțin de 5% din suportul Uniunii Europene pentru întreprinderi mici și mijlocii să fie orientate spre acest fond. Un fond de 30-50 de milioane de euro ar fi un fond foarte bun pentru Moldova, deci suficient de mare și propun ca un asemenea fond să ofere investiții hibride de capital, inclusiv investiții de tip equity și alte instrumente financiare. Noi avem investiții de tip equity din partea unor fonduri, cum ar fi Horizon Capital sau investițiile Băncii Europene pentru Reconstrucție și Dezvoltare, BERD, însă aceste investiții merg înspre companii mari, deci liderii de piață. Iar pentru întreprinderi mici și mijlocii, asemenea instrumente nu sunt disponibile, chiar dacă aș spune că poate pentru ele sunt mai necesare. Acest fond ar putea fi finanțat, cum am spus, de Uniunea Europeană, dar și alți parteneri care vor să participe. Și principalele obiective ale acestui fond ar fi, în primul rând, accesul la instrumente potrivite de finanțare pentru întreprinderi mici și mijlocii, dar de asemenea acest fond ar putea să fie platforma de asistență tehnică și suport în dezvoltarea afacerii. Chiar dacă există foarte multe resurse online finanțate de Uniunea Europeană pentru întreprinderile mici și mijlocii, de fapt este destul de complicat de navigat și de înțeles această arhitectură de suport din partea Uniunii Europene. Iar acest fond ar putea să fie o platformă pentru gestionarea acestei informații. De asemenea, acest fond ar ajuta la integrarea sectorului
întreprinderi mici și mijlocii în economia formală. Știm că există multă economie neformală și aceasta împiedică și accesul la finanțarea din partea băncilor și, evident, un asemenea fond ar ajuta la acumularea experienței și promovarea unor recomandări pentru cadrul legislativ și de reglementare pentru întreprinderi mici și mijlocii. Structura fondului este, de fapt, cel mai important element. Nu am intrat în multe detalii, deci aceasta ar solicita un studiu aparte, poate, dar sunt câteva elemente foarte importante. Deci, în primul rând, fondul ar trebui să aibă un board competent și puternic, cu participarea finanțatorilor, dar și profesioniștilor care înțeleg ce înseamnă finanțarea întreprinderilor mici și mijlocii în Republica Moldova. Deci, lucrătorii fondului ar trebui să aibă și stimul de performanță ca să nu fie doar deci, funcționarea acestui fond, dar să aibă cu adevărat interesul în succesul afacerilor pe care le finanțează. Aceasta este practică internațională pentru asemenea fonduri. Acest fond trebuie să aibă criterii foarte clare de investiții. Acest fond nu poate fi un fond axat doar pe maximizarea profitului sau pe randamentul economic, pentru că deci, riscurile finanțării întreprinderilor mici și mijlocii sunt mai mari. De aceea și fondurile care oferă investiții de capital, de fapt, se concentrează pe companiile mari, care vor avea randament economic mai sigur. Deci acest fond trebuie să echilibreze maximizarea profitului și impactul social. Și fondul trebuie să aibă un orizont de lungă durată, pentru că ceea ce lipsește, în opinia mea și în baza analizei Moldovei, este deci capital care este un capital răbdător, care poate fi aștepta deci, ca compania să devină profitabilă mai mult timp. Un asemenea fond neapărat trebuie să aibă deci, integrat suport antreprenorilor. În primul rând, un program de educație financiară. Avem oameni foarte... Deci noi avem antreprenori buni și uneori limitarea în accesarea finanțării sunt niște instrumente simple de organizare a datelor despre afacere și un asemenea program de educație financiară ar putea fi o precondiție pentru accesarea fondurilor. Neapărat trebuie să existe și un program de instruire de conformitate, așa numitul compliance, deci unde companiile înțeleg riscurile, deci care sunt deci regulile pe care trebuie să le urmeze, de exemplu, în privința nu știu, standardelor, anumitor standarde cărora trebuie să corespundă și deci o asemenea instruire compliance este foarte importantă pentru a face întreprinderile mici și mijlocii mai rezistente corupției. Și combinat cu această instruire de conformitate trebuie să existe și o strategie de apărare a drepturilor și acest fond trebuie să aibă capacitatea de intervenție juridică și apărarea drepturilor în judecată atunci când este necesar. Și foarte important, și este ultimul punct la care mă voi opri, este că un asemenea fond, de fapt, ar fi o primă încercare sau în timpurile moderne pentru tipuri noi de investiții, tipuri noi de capital și ar putea să ajute la perfecționarea cadrului de reglementare, deci cadrului legislativ pentru investitori. De exemplu, cei care lucrează în sectorul privat știu că este dificil, deci structura sau legislația care reglementează activitatea SRL-urilor sau societăților cu răspundere limitată în Moldova, de fapt face dificilă integrarea dinamică a noilor investitori. Și deci un asemenea fond ar avea experiența necesară și evidențele necesare sau dovezile necesare pentru a ajuta la asemenea schimbări legislative.
Aici mă opresc, deci vreau să mulțumesc încă o dată și Fundației Konrad Adenauer pentru susținerea acestui studiu, participanților și pentru discuții și de asemenea în procesul de elaborare a studiilor am discutat aceste idei cu mai mulți reprezentanți a asociațiilor deci de afaceri și reprezentanților diferitor întreprinderi și le mulțumesc și lor. Pentru cei care sunt interesați, multe dintre ideile enunțate aici, am vorbit mai la general, dar aceste idei sunt detaliate în studiul publicat. Mulțumesc și aștept cu nerăbdare discuțiile care vor urma. Mulțumesc foarte mult, Natalia, pentru prezentarea principalelor constatări și recomandări ale studiului la care ai lucrat în ultima perioadă. Eu am mai multe întrebări. Apropo, invit colegii care participă la această discuție online să pregătească întrebările. Ele vor interveni imediat după ce Sergiu și Ion vor veni cu anumite, elemente de discuții a studiului. Puteți să le formulați aici. De asemenea, rog cei care ne urmăresc pe Facebook, puteți să adresați întrebările pe pagina de transmisiune live a acestui eveniment, pe pagina Fundației Konrad Adenauer în Moldova. Colega mea, Sanda, mă va ajuta și voi prelua aceste întrebări și le voi adresa direct Nataliei și paneliștilor. Înainte de a oferi cuvântul lui Sergiu, vreau să fac o mică remarcă. În primul rând, să-mi cer scuze de la cei care ne urmăresc pe Facebook, că n-am reușit să intrăm de la bun început în live. Am avut o mică problemă tehnică, dar nu e nicio problemă. Noi vom asigura imediat după acest eveniment discuția aceasta în integră va fi plasată online și veți putea să urmăriți primele intervenții în cadrul acestei discuții. Sergiu, subiectul întreprinderilor mici și mijlocii este practic miezul sau ținta acestui studiu realizat de Natalia. Știm foarte bine, întreprinderile mici și mijlocii formează o componentă puternică în economia noastră, inclusiv contribuie foarte mult la PIB. În același timp știm că și Uniunea Europeană și partenerii de dezvoltare în general acordă o atenție specială susținerii dezvoltării întreprinderilor mici și mijlocii. Uniunea Europeană are și un program dedicat țărilor din parteneriatul estic, EU for Business, alocă și fonduri. Vreau să întreb în ce măsură propunerea Nataliei de a crea acest nou fond este nou, este binevenit, care ar fi sugestiile tale de ajustare, pe ce ar fi trebuit să se axeze și, într-adevăr, cu ce este el diferit de formatul actual instituțional care există astăzi, activitățile care le dezvoltă agenția, ODIM și așa mai departe. Te rog. Sigur, mulțumesc foarte mult. A fost foarte interesant de urmărit prezentarea studiului. Felicitări, Natalia, ai reușit să faci o retrospectivă a situației actuale suficient de complexă din toate aspectele atât politice, sociale și economice ca rezultat al impactului crizei. Și, de asemenea, ca întotdeauna, de fapt, crizele aduc probleme, dar și provoacă la schimbări, la dezvoltările unor noi instrumente, la schimbări de politici, astfel încât societatea și economia să devină mai eficientă și mai direcționată spre nevoile cetățenilor. Ideea despre un fond de investiții, ea persistă și, de fapt, este funcțională în multe alte țări, sub diferite forme, sub diferite aspecte și, indiscutabil, Republica Moldova are nevoie de astfel de instrument, în special că în criză este necesar de soluții nu doar pur regulatorii sau anumite susțineri care le face strict birocratic guvernul, dar trebuie să fie un instrument mai flexibil din punct de vedere economic, astfel încât să devină într-adevăr un sprijin pentru sectorul real al economiei. Și aici aș vrea un pic să nuanțez un aspect important macroeconomic, fiindcă probabil cu toții cunoașteți, cei care au făcut economie, țările mari utilizează destul de intens infuzia sau creșterea cererii, ajutarea, susținerea politică a cererii în cadrul economiei pentru a majora
numărul de locuri de muncă și a genera creștere economică, în special în situațiile mai dificile. În țările dezvoltate mari, cum ar fi Germania, Statele Unite, Franța și așa mai departe, unde este un consum intern mare, atunci când stimulezi cererea respectiv, într-adevăr, se transformă într-un impact asupra producătorilor naționali și respectiv stimulează creșterea economică în economii mici, cum este Moldova, care este deschisă, care este dependentă și are o cotă importantă a importurilor, de fapt, stimularea cererii, fie că e vorba de consum de stat sau prin infuzii directe de suport în economie, aceasta mai curând se transformă în importuri. Pe termen scurt, se primește o mică majorare a veniturilor la buget, se primește o mică majorare sau o anumită îmbunătățire a indicatorilor macroeconomici, dar lucrul acesta, de fapt, pe termen lung, mediu chiar și lung, dă mai curând un impact negativ, fiindcă structura economiei se alterează. Tocmai din acest motiv, în țări mici, cum este Moldova, este nevoie de un instrument care ajustează această canalizare a resurselor financiare către sectoarele care asigură această balanță macroeconomică și asigură o creștere sustenabilă în timp. Adică, dacă facem o infuzie directă, cel mai mult probabil vor beneficia cei care fac importuri. Lucrul acesta este, de fapt, și cel mai profitabil în Republica Moldova. Iar dacă apare un instrument prin care banii aceștia se transformă prin anumite produse, anumite financial facilities, cum se numesc pe plan internațional, deci niște facilități financiare care canalizează banii aceștia și pun condiții pentru ca să meargă spre producători, spre agricultori, spre acele verigi care sunt slabe. Spre exemplu, în agricultură, noi cu toții cunoaștem atunci când avem o roadă bogată, cum a fost anul 2018, spre exemplu, lipsa elevatoarelor, lipsa facilităților de stocare a producției agricole a dus aceea că, de fapt, agricultorii n-au putut beneficia de un preț rezonabil, prețurile au fost reduse din acest motiv, elevatoare nu mai puteau primi producția agricolă sau chiar unele câmpuri nici n-au fost recoltate din motivul prețurilor prea joase și respectiv devenirea nerentabilă a recoltării acestor culturi. Deci sunt verigi întregi care necesită finanțare specială cu dobândă nu mare, fiindcă există resurse financiare comerciale suficiente în Republica Moldova, dar ele nu pot fi sau nu devin rentabile în anumite sectoare care, într-adevăr, sunt necesare Republicii Moldova. Și atunci un astfel de fond care este orientat nu spre profit, nu spre generare de venituri, ci este orientat spre ce ca să susțină sectoarele importante pentru economia națională, este mai mult decât necesar. Și Natalia foarte bine a menționat un termen, este vorba de capital răbdător, capital care poate aștepta momentul când aceste afaceri vor deveni profitabile și vor putea returna banii investiți. Mai mult ca atât, dacă să facem o comparație într-un astfel de instrument ca eficiență pentru stat și, spre exemplu, Agenție de Plăți în Agricultură, în care Republica Moldova acordă aproape 1 miliard de lei anual, deci sunt fonduri suficient de mari, acestea integral merg sub formă de grant, deci nu există nicio reîntoarcere directă înapoi în fondul respectiv. Beneficiari sunt ceva mai mult de 4.000 de agenți economici, deci se resimte o concentrare masivă a acestor fonduri în mâinile unor, spunem așa, agricultori mai curând de dimensiuni mari, atunci când noi cunoaștem cu toții că noi avem circa peste 300.000 de persoane implicate direct în activitatea agricolă și prelucrarea agricolă, nu este atât de eficient ca în cazul în care ar exista un fond de investiții care ar investi ar acorda credite cu dobândă foarte mică, chiar dacă e un pic negativ, dar o rată, spre exemplu, compensată de către acest fond sau de către stat de 4-5%, este un cost infim mai mic decât un grant de 100%. Și atunci astfel de resurse din partea publicului ar putea, de fapt, ridica un leverage, o multiplicare a capitalului ca infuzii în economie de cel puțin 10 ori. Astfel, de fapt, ajutând procesul investițional în Republica Moldova și stimulând exact sectoarele care au nevoie de aceste investiții. Eu am să mă opresc aici, deci, indiscutabil,
un astfel de fond este necesar, indiscutabil este nevoie de gândit foarte bine parametrii de funcționare acestuia. El nu, în condițiile politice actuale, el e bine să nu fie direct guvernat de către autoritățile publice, este bine să fie un mix de gestionare, o guvernanță largă cu implicarea și a donatorilor și a expertizei naționale. Guvernanța indiscutabil trebuie să fie foarte transparentă, cu reguli foarte stricte și focusată pe gândirea produselor care vor ajuta la nivel macroeconomic balansarea macroeconomică și respectiv creșterea economică. Mersi mult, Sergiu. Ion, te rog să intervii și tu. Da, bună ziua tuturor! În primul rând, felicitări, Natalia, pentru studiu. Mie foarte mult el mi-a plăcut, inclusiv soluțiile cu care ai venit. Și totodată, nu știu, parcă ne-am setat așa, Sergiu vorbi mai mult de partea macroeconomică, eu voi încerca să transmit un mesaj din partea business-ului, din partea mediului de afaceri, dar totodată și voi încerca să vin cu o completare, luând în considerare experiența mea de lucru pe piețele de capital, și anume în calitate de analist financiar și dezvoltator de produse financiare. Eu aș începe cu faptul că, la momentul dat, se conturează 3 probleme majore cu care se confruntă mediul de afaceri în Republica Moldova. Și asta ar fi, prima problemă majoră, ar fi problema instituțională. Și aici este vorba de instituții publice ineficiente, lipsa de predictibilitate a legislației și a exercițiului bugetar, lipsa de transparență a cheltuielilor bugetare, dar și necesitatea acestora și, nu în ultimul rând, corupția, care pune tot costul ăsta de doing business, îl pune pe umerii mediului de afaceri, care și așa plătește taxe și nu are un serviciu public calitativ. A doua, asta ar fi problema legată de instituțiile publice și acum aș vorbi de problemele legate de mediul de afaceri. Și aici am putea spune de 2 probleme majore. Prima problemă majoră este lipsa culturii corporative a sectorului privat. Și aici am în vedere de lipsa standardelor de cultură corporativă, lipsa transparenței financiare a întreprinderilor. Nu vorbesc aici doar de întreprinderile, hai să spunem, întreprinderile mari, care sunt societăți pe acțiuni și care și așa trebuie să urmeze aceste standarde de transparență financiară și standarde de transparență a managementului, care, din păcate, nu se respectă în Republica Moldova, dacă este să luăm doar cazul Moldova Gaz. E un exemplu foarte elocvent. Totodată mai sunt lipsa mecanismelor de evaluare a eficienței și sustenabilității companiilor. Și aici aș vorbi, dacă este să vorbim de accesul la piețele de capital, piața de capital în Republica Moldova nu există și asta într-un mod oarecare se reflectă și în transparența companiilor. Deci nu sunt credit ratings, nu sunt ratings de sustenabilitate și evaluare eficienței companiilor și așa mai departe. Și a doua problemă majoră care o văd cu care se confruntă mediul de afaceri ar fi lipsa mecanismelor și instrumentelor de finanțare ieftină și totodată alternativă celor, hai să spunem, în ghilimele clasice, adică instrumentelor de finanțare din partea băncilor. Nu avem, din păcate, piață de capital, nu avem legislații pentru capitalul de risc, nu avem business angels și mediul de afaceri resimte o lipsă acută de surse de finanțare. Cum ați menționat și în studiu, băncile sunt foarte reticente, pentru companiile noi create nu oferă credite și așa mai departe. Dacă ar fi să dau un exemplu, unica companie moldovenească care a făcut IPO în ultimii 15 ani, cred că este Purcariu, și a făcut IPO prin bursa din București, nu prin bursa din Chișinău, care nu există, nu lucrează. Și dacă ar fi să încercăm să găsim soluții la toată această problemă, eu m-aș referi la fondul ăsta care l-ați propus și dumneavoastră. Este o soluție excelentă, dar ca primă etapă și totodată acest fond să nu fie gestionat de instituțiile publice, fiindcă statul este unul dintre cei mai răi gestionari dacă analizăm o sumedenie de rapoarte, de analize, vedem că statul nu gestionează proprietatea publică eficient, nu mai vorbim de niște granturi care trebuie să ajungă la întreprinderile mici și mijlocii.
ca o a doua etapă, ca prima etapă, fondul ăsta de garantare ar trebui să, în primul rând, cred că să aibă scopul de mentoring și de promovarea standardelor recunoscute de piețele de capital pentru a permite apariția mecanismelor suplimentare, cum am spus, capitalul de risc, business angels, apariția pieței de capital, apariția infrastructurii legale și așa mai departe. Și a doua etapă, din experiența mea, o văd un pic așa mai science fiction, mai futurist, dar cred că este posibil de implementat în Moldova, cel puțin de testat. Moldova fiind o țară mică, putem testa multe chestii și dacă nu funcționează, asta este. Dar eu aș vedea în modul următor. Dacă este să ne uităm la faptul că băncile au lichidități enorme, care, din păcate, nu intră în economie și sunt lichiditățile oamenilor care sunt depozitate și la bănci, încercăm să le ajustăm cu rata inflației, vedem că oamenii, practic, își păstrează banii și nu câștigă nimic, nu câștigă nici economia. Eu aș vedea ca etapa a doua, când deja este o infrastructură legală gata și companiile care vor să-și ajusteze, hai să spunem așa, strategiile de dezvoltare la niște cerințe minime pentru a accesa niște resurse financiare suplimentare de pe așa zisele piețe de capital, ar fi că s-ar putea crea o platformă prin care populația Republicii Moldova sau investitori ar putea achiziționa așa numitele bonduri care pot fi împachetate în niște instrumente financiare gen mortgage-based security sau money cash advance pentru a dispersa riscul dintre investitori și totodată investitorul să-și primească, hai să spunem așa, un procent din acea investiție și totodată în cazul în care vrea să-și vândă produsul ăsta financiar către alt investitor, foarte liber ar face-o. Și totodată chestia asta ar crea și o transparență financiară și o transparență a managementului în companiile care vor să fie compliant la aceste cerințe. Și cred că ar fi un precedent foarte, foarte interesant care am putea să-l replicăm și mai departe în alte țări. Cam asta ar fi ceea ce m-am gândit eu să vin și să spun ca feedback la acest studiu. Și dacă sunt întrebări, cu mare drag. Mersi. Eu vreau să mai adaug un pic. Vrei să intervii, te rog. Da, un pic să mai adaug. Foarte bună mențiune în ceea ce privește sistemul bancar. Eu chiar am discutat cu unii reprezentanți a unor grupuri financiare din Uniunea Europeană și deja în anii 2012-2013, după criza financiară care a avut loc în 2008, datorită faptului că s-au fortificat cerințele prudențiale și, într-adevăr, sectorul bancar este critic pentru, în primul rând, asigurarea circuitului financiar, este vorba de plăți, inclusiv menținerea banilor în conturi. Deci ridicarea acestor cerințe prudențiale, deja de către bancherii din țările respective, recunoșteau că nu va mai fi business-ul așa cum a fost până atunci și este nevoie de parteneriate și soluții suplimentare cu, spre exemplu, întreprinderi de microfinanțare, cu operatori de plăți rapide și așa mai departe, care să dezvolte, de fapt, produse în altă zonă. Pe lângă faptul că deja Uniunea Europeană și țările dezvoltate au într-adevăr foarte puternice piețe de capital comparativ cu ceea ce e inexistentă de fapt la noi în Republica Moldova. Din păcate, la noi sectorul bancar încă nu a ajuns să recunoască această situație, schimbare, fiindcă de asemenea legislația Republicii Moldova a fost modificată din acest punct de vedere. Ei speră cumva, cel puțin unii din ei își fac iluzii că sectorul bancar va deține în continuare 90% din piața financiară. Lucrul acesta deja nu mai este posibil și doar frânează, deci menținerea acestui status quo doar frânează dezvoltarea economiei Republicii Moldova. Într-adevăr, deja o parte importantă din clienți, în special întreprinderi mici și mijlocii, pur și simplu nu sunt bancabili. Aici este nevoie de un operator, un astfel de investitor care să înceapă a educa și instituții de microfinanțare, cu produse care să le pună și anumite condiționalități, asociațiile de economie și împrumut care sunt ignorate într-un fel în zona asta, dar ei sunt de fapt cei mai apropiați în zona rurală și ar putea ajunge cel mai aproape de acei agenți economici micuți din zona rurală care au nevoie de
finanțare. Și printr-un astfel de instrument noi am putea începe educarea altor alternative de finanțare care să ajungă către fiecare din segmentele sau sectoarele economiei naționale și să obțină the right financing, cum s-ar zice, with the right price, pe care el ar putea duce în condițiile actuale și să fie crescut, să devină mai eficient în timp și respectiv cu o posibilitate de rentabilitate mai înaltă în viitor. Deci, un astfel de fond de investiții este mai mult decât oportun la momentul actual pentru a umple și a educa noi segmente, noi direcții de finanțare, din care deja sectorul bancar, vrei nu vrei, se retrage. Nu are cum să facă față în condițiile prudențiale actuale, care sunt obiective și nu trebuie schimbate. Ele sunt necesare ca să fie asigurată securitatea fluxurilor financiare la nivel de stat, de națiune. Mulțumesc. Mersi, Sergio. Natalia, dacă vrea să dai un feedback la comentariile lui Ion și Sergio pentru moment? Dacă da, mulțumesc mult. În primul rând vreau să le mulțumesc încă o dată lui Sergio și Ion că au citit studiul și au contribuit și cu propuneri pentru o eventuală funcționare a acestui fond. Într-adevăr, deci avem nevoie de un întreg ecosistem și, de fapt, este foarte important ultima remarcă a lui Sergiu că, de fapt, crearea unui asemenea fond nu este concurență băncilor, dimpotrivă. Deci, un asemenea fond ar putea crește întreprinderi care să devină clienți ai băncilor. Și un punct care neapărat vreau să-l subliniez încă o dată este că pentru dezvoltarea în stil european, deci noi nu doar dorim creștere economică, noi dorim o creștere economică în bază largă, care să fie echitabilă, la care să aibă acces un număr mare de oameni și de agenți economici. Și în această criză este foarte important ca resursele puține care vor exista să nu fie concentrate doar deci mâinile deținătorilor puterii de facto, pentru că de fapt asta înseamnă că în termen mediu posibilitatea de a face astfel de reforme, de a implementa astfel de idei va scade. Și acum este momentul să ne gândim la accesul larg la finanțare a întreprinderilor mici și mijlocii și, de fapt, susținerea întregii economii. Și ultimul element pe care vreau să-l menționez, acesta este în studiu, nu l-am menționat în prezentarea mea. Până acum, instrumentele acestea orientate spre sectorul privat, susținerea din partea Uniunii Europene, care este, deci pentru care suntem recunoscători, dar atunci când ele sunt în bază regională sau când sunt promovate prin aceleași instrumente, da? De exemplu prin bănci, doar cu unele ajustări mici, ele sunt mai puțin eficiente. Deci promovez ideea unui susținerii care să vină direct în țară și un fond care să aibă interes în succesul financiar a întreprinderilor pe piața locală. Pentru că, de exemplu, în sectorul IT vedem că un investitor, de fapt, ar fi interesat ca companiile noastre să se înregistreze în alte jurisdicții, să se înregistreze în străinătate și să participe la relațiile economice din Moldova, dar, de fapt, sunt interesante ca ele să crească, deci în mai multe țări, da? Adică să crească cât mai mult. De aceea, un fond de investiții sau susținere care ar veni printr-o entitate bazată în Moldova ar crea niște stimuli pentru ca această expertiză, această experiență care se acumulează să meargă la modificarea instituțiilor cadrului de reglementare în Republica Moldova și nu ar dilua cumva interesul acestui suport financiar. Mersi mult, Natalia. Vladimir Bole avea o întrebare. Vladimir, te rog.
Porniți și camera, vă rog. E de la doamna Sanda, probabil, oprit camera mea. Da. Ok. Da, mă văd. Deci, eu susțin că ideea creării unui astfel de fond este extrem de benefică, mai ales prin prisma lucrului deja de deputat de un an și ceva pe domeniul economiei, mai ales vorbind de agricultură. Eu cred că lucrul acestui fond ar veni mănușă pentru micii producători și micii IMM-uri, așa numite, din Republica Moldova, în ceea ce privește creditarea lor. La etapa actuală, dacă vorbim despre agricultură, avem un pachet de 3,2 miliarde de lei de la bănci luate și pentru că accesul este extrem de greu și băncile sunt foarte rigide în materie de finanțare, ei au încă un pachet de 1,2 miliarde de lei finanțări de la întreprinderile de finanțare nebancare. Eu cred că fondul ăsta, cu niște dobânzi imense, enorme, cu niște condiții extrem de grele de îndeplinit pentru acești mici întreprinzători, dar dorința lor de a se finanța, noi toți știm că nu poți face afaceri fără bani, și dorința lor de a crește și a se dezvolta îi face ca să meargă spre aceste structuri nebancare care sunt mai puțin rigide și le dau cu mare plăcere banii. Așa că fondul ăsta ar veni foarte bine pentru toți agenții economici din IMM-uri în Republica Moldova. Cu adevărat, el nu trebuie să fie deloc legat de instituțiile statului, nici sub o formă, pentru că instituțiile statului sunt extrem de politizate, din păcate, și atunci când vorbim despre acces, culoarea politică a persoanei care aplică pentru o finanțare și vorbim de AIPA, vorbim de orice instituție a statului care ar putea să subvenționeze sau să ajute în mod financiar, atunci culoarea politică joacă un rol extraordinar. Lucrul ăsta îl cunosc pentru că nu există săptămână în care să nu intervină oameni de afaceri, pentru care trebuie să mergem împreună la AIPA, să ridicăm dosarele, să vedem de ce nu se creditează unul sau altul, sau să nu subvenționează un dosar sau altul. Lucrul ăsta ar face ca și instituțiile statului să funcționeze un pic altfel. Cu siguranță el poate fi interconectat, dacă vorbim despre agricultori, cu AIPA, ca un procent de subvenționare din AIPA să vină în plus la acest fond, dar el trebuie să fie total în afara oricărei instituții ale statului. Pentru că va fi extrem de greu la în etapa actuală de dezvoltare a relațiilor sociale, economice și politice în Republica Moldova să evităm depolitizarea lui. Va fi extrem de complicat și se va pierde foarte mult din practic, din esența proiectului în sine. În rest, eu văd numai părți pozitive, va impulsiona mult procesele economice din Republica Moldova, cu adevărat îi va face pe agenții economici să fie mai disciplinați, pentru că totuși, ca să accesezi la un fond să iei finanțe, trebuie să ai bilanțurile pe plus. Noi cunoaștem că evaziunea fiscală în Republica Moldova e una de speriat, vă spun sincer. Nivelul de colectare a impozitelor în Republica Moldova la etapa actuală este sub orice critică. Instituțiile statului sunt atât de corupte că practic avem agenți economici care nici nu cunosc măcar care sunt taxele de impozitare, care trebuie să le plătească când mai vorbim de impozit, și acum sunt implicat într-o mulțime de procese la nivel de stat și unul dintre factorii pentru mine unul dintre criteriile care judic eu că corupția în inspectoratele fiscale din Republica Moldova e la ea acasă este cifra asta de 7,4 miliarde de lei care o datorează statul pentru TVA agenților economici. O cifră care în mod normal nu ar putea fi dacă agenții economici ar declara toată activitatea lor economică pe alb sau măcar un pic dintre ea. Dar asta este o altă discuție. Deci este foarte benefică ideea de crearea acestui fond, foarte, foarte bună. Foarte, foarte bună. Ca un mod de dezvoltare a business-ului de Republica Moldova, practic. Mersi, Vladimir. Dacă este cineva, doamna Tatiana, poate ați dori să interveniți dumneavoastră? Dacă nu, între timp, Natalia, am eu o întrebare. Deci, practic, și Sergiu, și Ion, și Vladimir au menționat că acest fond ar fi trebuit să fie cumva detașat de instituțiile statului, să fie o instituție privată, nu știu. În același timp știm foarte bine că și Uniunea Europeană și instituții financiare internaționale dedică programe pentru Republica Moldova, pentru a susține întreprinderile mici și mijlocii. Nu știu, Banca Europeană de Investiții a avut și are mai multe programe care susțin fie, nu știu, vinificatorii, agricultorii sau în general au fost mai multe programe de tipul MOREF și mai departe.
Și știm că aici, practic, actorul de bază care garantează implementarea acestor fonduri era statul, guvernul, actorul care era implicat, evident, erau băncile. Fiindcă despre necesitatea unui fond am vorbit, toată lumea este de acord, dar totuși cum să fie el creat în așa fel că el într-adevăr să funcționeze și să valorifice diferite oportunități care există din partea investitorilor străini. E adevărat că în ultimul timp și Uniunea Europeană încearcă cumva să-și diversifice abordarea de suport, încearcă și de programe de finanțare directă, inclusiv întreprinderile mici și mijlocii, dar excluderea guvernului sau statului în general sau agențiilor guvernamentale, mai ales pentru prima etapă, crezi că este realist sau pe de altă parte, funcționarea ca și un fond privat, cât de reglementat este cadrul de reglementare pentru astfel de fonduri în Republica Moldova? Mersi. Este o întrebare complexă. Deci, în primul rând, vreau să subliniez că asemenea fonduri există. Deci, la noi, ecosistemul este mai limitat și de aceea, pentru noi, ar fi o noutate, ar necesita, poate chiar și anumite schimbări legislative. Mai mult ca atât, donatorii bilaterali au fonduri de tip hibrid, care sunt orientate spre diverse țări, de exemplu, în Asia de Sud, în Africa, deci Africa de Sud, Africa de Est. În principiu, deci, asemenea instrumente există. Ceea ce noi spunem este că asemenea instrumente trebuie luate în considerație și în Moldova și sunt necesare. Ele nu sunt izolate de stat. Ceea ce spunem noi este că ele vin complementar la suportul care vine pentru instituțiile guvernamentale. Deci noi avem diverse forme de finanțare care deci susțin cetățeanul Republicii Moldova. Noi avem asistență macrofinanciară, noi avem asistență prin intermediul unor programe, noi avem asistență pentru actori locali, noi avem asistență care vine prin bănci. Un asemenea fond nu ar fi, să zicem, izolat și nu ar lucra în izolare, dar în structura și în guvernarea fondului nu vor fi structuri guvernamentale. Și aceasta este subliniat, da? Deci ar fi o altă formă de suport. Deci ar diversifica și instrumentele financiare oferite de Uniunea Europeană și actorii care beneficiază de o asemenea susținere. Într-adevăr, Uniunea Europeană oferă tot mai multă asistență pentru întreprinderi mici și mijlocii. Eu, în cadrul analizei pentru acest studiu, am petrecut foarte mult timp pe resursele online care sunt create pentru întreprinderi mici și mijlocii și există multă informație, multe site-uri, dar chiar și pentru mine navigarea, eu am menționat aceasta și în prezentare, navigarea acestor resurse informaționale este complexă, deci este foarte multă informație, ea este pe diverse site-uri, nu întotdeauna este clar care sunt canalele prin care este oferită această finanțare și, de fapt, există chiar și evaluări a Uniunii Europene care spun că anumite instrumente nu sunt suficient de bune. De exemplu, liniile de creditare nu sunt accesate sau nu există suficiente persoane care sunt interesate în aceste linii de creditare și întreprinderile mici și mijlocii care beneficiază de aceste ajutoare nici nu cunosc că este, de fapt, suport din partea Uniunii Europene. Ei cunosc doar interacțiunea cu banca. Și deci ceea ce spun eu este că un asemenea fond ar putea fi în primul rând o legătură mai directă cu beneficiarii potențiali, s-ar concentra pe instrumente pentru sectorul privat, pentru că oricum deci, dezvoltarea sectorului privat
și creșterea sectorului privat este cheie pentru crearea locurilor de muncă și pentru dezvoltarea în stil european. Și fondul acesta, evident că nu va fi izolat de stat, dar nu va avea participarea statului în structura și modul de guvernare. Aici am o precizare. Sergiu, o secundă. Cine ar trebui să fie fondatorii acestui fond și, într-un fel, cine ar trebui să fie campionii în Republica Moldova în promovarea acestui fond? Eu cred că un asemenea fond ar funcționa cel mai bine dacă ar exista mai mulți owners, da? sau oameni care într-adevăr își doresc, deci au viziunea funcționării acestui fond și într-adevăr își doresc un sector de întreprinderi mici și mijlocii vibrant, dinamic, care este dezvoltat în stil european. Și cel mai bine ar fi să existe niște profesioniști locali care, de fapt, discută cu potențialii finanțatori și există o analiză iterativă, da? Pentru că finanțatorii întotdeauna au deci propriile obiective, propriile reguli de disbursare și atunci ar trebui să existe cumva câteva runde de discuții pentru a înțelege care ar fi structura fondului, care ar fi capacitățile necesare, expertiza care trebuie să conducă acest fond. Dar instituțiile financiare internaționale trebuie să fie cumva interesate sau atrase în crearea acestui fond. Mă refer, de exemplu, Banca Europeană de Investiții, care, de fapt, unul dintre obiectivele activității sale ține inclusiv de domeniul dat. În general, cred că ceea ce este important este ca să existe un board independent din profesioniști care înțeleg rolul fondului, înțeleg deci au o viziune asupra fondului și sunt investitori cu experiență și pot apăra fondul de capturare. Poftim? Dar cine ar fi trebuit să fie campionii? Ca această idee, ca acest fond să fie promovat, să fie dezvoltat? Nu știu, mă refer la asociații de... Da, eu cred că asociații de business... Da. Pentru mine este important ca el să fie ancorat în contextul local. Deci aceasta probabil îi va da deci un impact real. Deci dacă el va fi ancorat în realitățile locale, atunci va fi structurat bine, dar în același timp trebuie să aibă o guvernare corporativă puternică care îl izolează de încercările capturării acestui fond de interese concentrate. Și aceasta înseamnă, și evident, întotdeauna finanțatorii sunt pe board. Și aici sunt foarte multe detalii care trebuie analizate, elaborate într-un mod iterativ între deci, liderii promovării acestui fond, care într-adevăr ar putea fi societatea civilă, asociațiile de business, de ce nu și deci, anumite elemente sau anumite organizații de stat. Iulian, eu aș putea să-ți răspund la întrebarea ta. O secundă, am să vă fac okay. ocazia. Noi puțin depășim programul anunțat anterior, deja cu 10 minute, dar cred că discuția este foarte interesantă și eu vă sugerez să facem practic un ultim round de discuții, de comentarii adiționale. Înainte de a oferi cuvântul lui Sergiu și lui Ion, Natalia, vreau să remarc o recomandare pe care a făcut-o Tatiana. Dânsa propune sau cel puțin spune că este foarte importantă etapa de due diligence și suport pentru introducerea compliance pe anticorupție. Deci, aceste două chestiuni, ea le-am menționat ca fiind importante. Sergiu, te rog, și după care Ion. Deci, din perspectiva guvernanței, fiindcă acesta, într-adevăr, este un aspect cheie,
Guvernanța este ocazia ca acest fond, de fapt, să demonstreze o guvernanță corporativă profesională de tip vestic. Deci trebuie să fie o segregare foarte clară între bordul executiv și managementul executiv, care trebuie să fie un board suficient de larg de profesioniști angajați prin concurs. Deci lucrul acesta trebuie să fie cert, cu o segregare foarte clară a funcțiilor, care să nu există o concentrare prea masivă a puterii într-o singură persoană, deci trebuie să fie decizii luate colectiv. Una la mână, și doi la mână trebuie să fie clar un board de supraveghere larg, în care ar putea să fie, în primul rând, evident fondatorii, cei care au finanțatorii, cei care oferă resursele către fondul respectiv de investiții și ei respectiv și aprobă atât bordul executiv, cât și aprobă strategiile care sunt propuse de către bordul executiv profesionist, aprobă direcțiile de dezvoltare, direcțiile de finanțare și așa mai departe. Ar fi bine ca să fie parte în acest board cu oarecare cotă și din membrii asociațiilor de business, în special dacă focusul e spre întreprinderi mici și mijlocii, deci ar fi bine să fie din mediul respectiv, din asociațiile de business de mediul respectiv, dar și din societatea civilă profesionistă. Atunci un astfel de board ar asigura într-adevăr o echilibrare a intereselor și o abordare sau o validare a ideilor sau strategiilor care le va elabora echipa profesionistă într-o formă transparentă și echilibrată. Dacă să vorbim de produse, de ce BEI, BERD și așa mai departe, care acordă o serie de finanțări, nu este suficient în Republica Moldova. Primul lucru este pentru că mecanismul clasic de finanțare este prin intermediul băncilor comerciale. Acest mecanism este, într-adevăr, bine structurat, el este funcțional, dar resursele respective, trecând prin băncile comerciale, devin suficient de scumpe. 5, 6, 7%, același MOSEF ajungea la 6-7% în valută și respectiv era dificil. Da, existau și niște componente de grant de circa 10-15% în dependență de... dar trebuiau să fie îndeplinite o serie de condiționalități noi și plus la aceasta îngusta foarte mult domeniile în care se putea de investit acești bani. A doua limitare masivă anume vine din motivul fortificării cerințelor prudențiale și de fapt acești bani ajung tot în mâinile băncilor care sunt limitate sau sunt legate de aceste cerințe prudențiale și ele nu pot merge către clienții care de fapt sunt nebancabili și despre care noi discutăm acum, special întreprinzătorii mici și mijlocii. Respectiv, aceste facilități devin foarte limitate. După criza care a fost în 2014 și due diligence pe care îl face și Banca Europeană pentru Reconstrucție și Dezvoltare și ceilalți finanțatori, de fapt doar o mică parte din bănci se califică ca să participe în astfel de programe. Sunt în unele cazuri, dacă câte 2-3 bănci participă în astfel de programe și nu cele mai mari, fiindcă celelalte aveau careva probleme, erau sub supraveghere sau erau în alte situații în proces ca parte componentă a sanării sectorului financiar bancar. De aceea este clar că astfel de instrument este util, dar nici pe departe nu poate acoperi toate necesitățile economiei naționale și este nevoie de soluții alternative care să fie dezlegate de sectorul prudențial de către sectorul bancar, care este foarte prudențial și trebuie să rămână prudențial, și dezvoltate soluții alternative care să crească aceste agenți economici care ulterior pot să devină bancabili. Sergio, Ion, te rog. În două cuvinte, întrebase de cum putem identifica care vor fi campionii. Dacă te-ai referit la companii, eu cred că putem să identificăm foarte simplu. Ori sunt companiile din Republica Moldova care sunt prezente deja pe piața din România, ori sunt companiile care sunt incluse în lanțurile regionale de valoare adăugată. Deci sunt companii care din Moldova exportă către mai mari procesatori din România, din Ucraina, din Polonia, Germania și așa mai departe. Cam asta. Mersi foarte mult, Ion. Practic, am ajuns la finalul evenimentului nostru de astăzi și vreau să te rog, Natalia, să tragi tu ultimele concluzii. Te rog. Deci, dacă noi ne preocupăm de integrarea reală și europenizarea în spirit a Republicii Moldova, trebuie să analizăm impactul pandemiei și consecințelor economice din perspectiva instituțiilor și să înțelegem că pentru
ca să avem suficientă susținere pe viitor pentru dezvoltarea în stil european, este nevoie să avem un sector privat vibrant, dinamic, cu companii inovative, întreprinderi mici și mijlocii axate pe creștere, care creează locuri de muncă și care asigură dezvoltarea pe viitor a Republicii Moldova. În condițiile în care va crește rolul statului, dar cheltuielile statului nu sunt eficiente sau sunt orientate spre anumite centre de influență, este foarte important ca susținerea care vine pentru Moldova să fie, să ajute la diversificarea accesului la finanțe a întreprinderilor mici și mijlocii. Și un fond de investiții ar fi deci un fond hibrid de investiții axat nu doar pe profitabilitate, dar și pe impact social și cu o structură și guvernare corporativă cu adevărat europeană, ar putea fi un prim pas pentru diversificarea accesului la finanțe și punerea bazei unei recuperări economice sănătoase pe viitor. Mersi foarte mult, Natalia, mersi foarte mult, Sergio, Ion, pentru intervenții. Martin, thank you very much. Vladimir și Tatiana, care au fost alături de noi în discuții. Mulțumesc foarte mult și celor care ne-au urmărit pe Facebook Live. Vă readuc aminte că această discuție va fi plasată pe pagina Konrad Adenauer din Republica Moldova pentru a vedea toate discuțiile care au avut loc. Pentru mine discuția a fost foarte interesantă și cumva mă bucur că începem să reducem discuțiile care țin de europenizare, de implementarea acordului de asociere la subiecte care real afectează și sunt importante pentru cei care trebuie să înțeleagă și să simtă impactul acestui proces în Republica Moldova și în cazul dat am discutat despre întreprinderile mici și mijlocii. Vă readuc aminte că studiul Nataliei este disponibil pe site-ul IPRE, poate fi accesat în limba engleză. Alte detalii puteți urmăriți pe pagina Fundației Konrad Stiftung în Republica Moldova. Mulțumesc foarte mult tuturor! O zi bună! Numai bine, pa, pa! Mulțumesc! La revedere! Cele bune!